Bună, Ina! Bună ziua, domnul Marius! Ce mai faci? Bine, foarte bine! Bravo! Uite, ai răspuns unei doamne aici, foarte frumos, mi-a plăcut. Pentru mine înseamnă că ceea ce mă ține legat aici pe pământ, materie, posesie și nu-mi dă voie să cunosc iubirea, adică pe Dumnezeu, acel lucru mă va împiedica și în împărăția cerului să-L cunosc pe Dumnezeu. Vor fi piedici la urcare. Cu cât vei putea fi mai detașat, dezlegat, voi putea urca mai aproape de tronul Tatălui. Ce zici? Păi sunt învățăturile dumneavoastră, nu? Așa a fost înțelegerea mea la întrebarea care a pus-o dânsa. Am înțeles. Ce mai poți povesti? Păi nu știu, care o să fie subiectul dumneavoastră? Spuneați ceva despre... Pe păcat. Păcat, păcat, iubire, păcatul ați vorbit cu Cristina, ați vorbit și păcatul, da, da. Eu nu, consider... să mai vorbim și cu tine despre păcat și... Vorbim despre ce doriți. Păcat, iertare, iubire. Păcat, iertare, iubire, da. Eu cum vă spuneam, cum am scris și pe canal și cum ați reluat și noastră în discursul cu Cristina, pentru mine păcatul nu cred că există și mi-a plăcut tare mult la Cristina cuvintele astea, mi-au răsunat toată ziua aceea în cap. Singurul păcat, dacă îl putem numi păcat, este păcatul neiubirii, păcatul nostru al neiubirii mea. Mi-a sunat foarte tare așa, toată ziua în cap ce a menționat Cristina. Deci, pentru mine nu cred că există păcat, e o formă a bisericii de a ne ține prizonier. Pe mine cel puțin m-a ținut foarte mulți ani prizonieră cuvântul ăsta, păcatul și iertarea, pentru că pe altă parte mă condamnam atunci dacă am greșit și încercam să găsesc soluții, deci nu eram în același timp blândă nici cu mine, dar nici cu ceilalți. Nu eram blândă nici cu mama sau cu cei din jurul meu dacă au greșit, deci dacă numim păcat, și nici cu mine în același timp. Și apoi intrăm în a doua parte a iertării, să ne iertăm, să nu judecăm, dar cred că nu reușim nici de acolo să ieșim, pentru că iertarea nu înseamnă neapărat iubire. E o formă așa, gata, te-am iertat, dar nu te uit, știți? Deci nu merge ca o formă de acceptare până la capăt. Pentru mine, astea două cuvinte, pe mine personal, m-au ținut prizonieră mulți ani. În momentul când m-am eliberat de ele, am început să iubesc, cu adevărat. Am înțeles. Ai spus că iertare nu e suficient, mai trebuie și iubire. Păi nu este suficient, pentru că la un anumit nivel eu credeam că iertam chiar și pe mama, dar nu iertam până la capăt. Dacă făcea ceva, un lucru, iar revenea aceeași chestie. Aceeași chestie mi se întâmpla și acasă cu soțul. Ziceam, gata, te-am iertat, mergem mai departe, dar ori de câte ori, chiar dacă trecea un an, doi, apărea ceva, nu știu, mă trimitea iarăși în trecut, îmi aminteam toată din trecut și iar o luam de la capăt. Era într-un cerc așa și era aceeași poveste. Îl iertam o perioadă, da, până la data viitoare. Până iar poate să întâmpla același lucru și ziceam, gata, te-am iertat, dar nu era o eliberare din suflet. Este o formă, nu știu, sunt cuvinte, cred că capcană, păcatul și iertarea, ne țin acolo încă în suferință și nu ne eliberează complet. De fapt, tu spuneai și foarte bine ai observat, când vorbești despre păcat, imediat ai intrat în judecată. Bineînțeles că păcatul pentru mine este egal judecată, pentru că în momentul zice, uite, ăla a greșit, e clar că îi pui o etichetă. Mi-am pus și mie eticheta, deci nu vorbesc numai de celălalt. Ne puneam etichete și e clar că mă judecam sau judecam pe ceilalți. Ne referim la
îndreptarea armei spre omul acela, adică la persoană. În momentul în care te referi la persoană, te adresezi personal, atunci judeci. Dar când explici un mecanism, atunci nu este judecată, este analiză. Da, exact. Pentru că descrii cum trec lucrurile unele în altele. Însă atunci când omul acuză, el intră în sistemul de judecată. Personal, când îndreaptă arma spre persoană. Da, așa este. Și atunci e clar că am picat în plasa judecății și atunci nu are nimic de a face cu iubirea. Suntem departe. Suntem, cum zic, fetele din Moldova prin urzici. Chiar prin urzici, da. Păi ne înțeapă urzicile. Păi e necesar, știți? Sunt necesare și urzicile. Ieri am citit ceva foarte interesant așa pe canal. O doamnă, nu mai rețin cine a scris. Pe grup. Da, pe grup, pardon, pe tabăra iubirii. Citeam ceva din genul, spunea o doamnă, bun, avea niște plângeri vis-a-vis de soț și de fata dânsului și de soacră. Și la un moment dat a primit mai multe răspunsuri și la care răspunsul dânsei final era că n-am știut că este atât de greu să iubesc. Și zicea ceva din genul că a căutat toată viața iubirea și n-a găsit-o. Și îmi dau seama că suntem într-o eroare așa totală și îmi zic, Doamne, ce mai mulți dintre noi căutăm iubirea asta și ne-am duce și pe lumea cealaltă. Și am zice, Doamne, n-am găsit-o, am căutat-o peste tot, dar n-am găsit-o. Și am vrut atâta să iubesc. Suntem într-o confuzie atât de mare și ne dăm seama că cel mai simplu lucru, iubirea, devine la un moment dat cel mai complicat. De ce? Pentru că avem așteptări. Pentru că iubirea nu este nimic din a obține, a primi. Sau de a face. Sau de a face. Pentru că avem cerințe, avem pretenții, cum am spus-o de multe ori, dar nu facem intenționat, domnul Marius. Eu mi-amintesc cel puțin când am pornit în viață. Așa suntem educați, așa cum ați spus noastră, chiar suntem într-o cutie. Și puțin dintre noi reușim să găsim așa un fricel de lumină, să vedem și altceva, să înțelegem. N-am zis că am găsit, sunt pe cale. Am găsit o parte din adevăr. Până în ultima zi, probabil că o să avem de lucru aici. Dar îmi dau seama, cum spuneam, când am pornit în viață și auzeam pe Cristina și mi-a fost foarte dragă și mi-a plăcut atât de mult, chiar am râs, că a avut o perioadă în viața ei când a iubit atât de tare că a crezut că mai mult de atât nu se poate. Și am simțit același lucru. Păi ziceam, Doamne, păi mai mult de atât nu se poate. Am iubit maxim, la pământ. Dar n-are nimic de a face cu iubirea, cu iubirea cerească. Și cum bine am zis și bine v-a spus noastră, de fapt, sunt două tipuri de iubiri. Iubirea pământească, iubirea lumească și iubirea cerească. Care n-are nimic de a face cu ceea ce simțim noi, forma asta de îndrăgosteală. Sărim așa într-un picior, o perioadă și ne îndrăgostim și ne simțim atât de bine și avem fluturașii aia în stomac și doar că în momentul când celălalt ne face un lucru care nu ne convine, doar să se uite la alta de pe stradă sau gata, ni s-a și strâns stomacul, nu mai avem fluturașii, ba din contra încep durerile, încep și nu mai are nimic de a face cu iubirea aia care credem noi. Mai ne poți povesti despre, încă o dată, poate am uitat, despre acea doamnă din România care a lucrat ca menajeră, sau lucrează ca menajeră la un actor celebru?
Fost Da, actor, fost da. actor. Da, fost actor celebru. Nu am, deci nu am cunoscut-o, am cunoscut-o aici în Franța, nu am, n-am cunoscut-o în România. Aici am cunoscut-o în Franța, întâmplător, în casa surorii mele am fost invitată și eu, și ea este prietenă cu sora mea, cu sora mai mare. Și vă mai întâlniți? Și, sincer, nu am numărul dânsei, nu ne-am luat contactele. Cu sora mea sunt prietene. Probabil dacă o să nimerim să fim iarăși împreună, pot să iau legătura cu ea, dar m-am întâlnit întâmplător cu ea. Nu pot să zic, deci e o cunoștință, e o prietenă cu sora mea, cu sora mare. Da, această doamnă chiar m-a fascinat, dar cum am spus și atunci, nimic nu este întâmplător. Nimic, nimic nu este întâmplător. Acea doamnă care nu-și dorea nimic a aterizat, cum spuneam, venea de la țară, dintr-un sătuc uitat, se ocupa de animale și de casa ei, o femeie simplă, modestă, a aterizat la Paris, nu cred că vorbea franceza bine, își căuta de lucru, a găsit un anunț, s-a prezentat acolo la... la întrevedere, să zic așa, și nu cred că avea nici CV, vă dați seama, chiar nu lucrase aici în Franța, iar ca să intri în casa unui așa om, vă dați seama că nu te ia așa de pe stradă, era un om foarte important, am să-i dau numele, dar un om de, un actor de renume mondial. Și știți ce e ciudat? Ea nu-l cunoștea, nici măcar n-a auzise de el. Asta mi s-a părut foarte... când i-a povestit soțului că a angajat-o domnul respectiv, a rămas soțul și copiii, fetele pe spate, pentru că, bun, nu el s-a prezentat, nu actorul, majordomul s-a ocupat de întrevederi, dar vă dați seama că nimic nu este întâmplător, e fantastic cum lucrează Dumnezeu. Ce șanse era așa dacă nu intervenea divinul ca o femeie simplă de la țară să ajungă în casa unui actor de așa renume și nu numai să fie invitat la masa lui, să o ducă cu el peste tot în toate vacanțele unde mergea. Nu era dispusă să meargă tot timpul pentru că prefera să stea și cu familia. Dar... câte șanse erau ca un om simplu de la țară să ajungă în casa unui actor celebru dacă nu divinul făcea posibil acest lucru. Și asta prin umilitatea ei, prin smerenia ei, prin lipsa ei de dorințe. Ce interesant! Dar dumneavoastră știți asta. Știți foarte, mecanismul. Și este foarte iubită. Foarte iubită. Respectată și... foarte apreciată. Foarte apreciată. Foarte apreciată. Că spun menajeră, nu înseamnă că era umilită și era alungată, trimisă, mânca la amiază în fiecare zi cu el la masă, îi ținea companie. Nici măcar nu-i pregătea masa, comandau de la restaurant. Ea era acolo să-i țină companie, să fie acolo bună când aveau invitați la fel. Deci nu că forma aia de menaj, știți, asuprită, era chiar foarte iubită și apreciată. Venea, chiar a fost, v-am spus, la majoratul fetei. Actorul respectiv a acceptat invitația lor și a venit la majoratul fetei când a făcut 18 ani și a venit într-un restaurant modest, simplu, vă dați seama, nu a fost ceva un palat sau 5 stele, dar modestia lui, simplitatea lui, da. Dumnezeu așează așa de frumos lucrurile când toate sunt făcute așa în simplitate și în dragoste. Ai ajuns la o înțelegere așa de frumoasă a lucrurilor, profundă. Crezi că datorită vieții tumultoase prin care ai trecut,
Ai ajuns aici? Cu siguranță, domnul Marius. Cred că pentru mine aceasta a fost cale. Nu știu cu înțelegerea care o am. Dar, da, cu siguranță, toți oamenii care mi-au apărut în cale, toată viața mea așa a fost... A fost o frumoasă poveste, m-a acompaniat, toate întâmplările astea m-au acompaniat și m-au șlefuit. Chiar spuneam și într-un binar de duminică pe care l-a ținut Neluțu, iar înțelegerea asta mi-a venit în timp, să nu credeți că gata peste noapte toate câte mi s-au întâmplat, s-a mai adăugat câte o cărămidă și începeam să înțeleg lucrurile. Iar cum am spus dumneavoastră când ați apărut în primăvară, eu nici acum încă nu v-am citit toate cărțile. Mai sunt așa la el, nu le-am terminat toate. Sar de la una la alta că toate îmi plac, mai fac pauze, ascult binare, mă ocup și de-ai mei, mai scriu, mai citesc și altceva. Îi spuneam și lui Neluț într-un binar, chiar și acum câțiva ani, când am revenit în Franța prin 2010, că am fost o perioadă în România, eu am început așa treptat să am înțelegerea asta. Am căutat o doamnă și nu am găsit-o, nu am mai găsit-o, care m-a ținut în casa ei acum 20 și ceva de ani. Am căutat-o să-i mulțumesc pentru că aveam, și uitați că intru în emoții, am avut o infinită recunoștință pentru ceea ce a făcut acum 20 și ceva de ani. Eram singură în perioada aia în Franța. Soțul fusese prins. Eram prieteni, nu eram împreună, deci nu locuiam împreună. A fost prins și trimis în țară. Pe vremea aia încă nu era cu viză și cu asta. Veneam clandestin. Fratele meu plecase în țară și vreo jumătate de ani am rămas singură. Eram la o familie de sârbi și mă ocupam de copii. S-a întâmplat ceva, soția pleca foarte dimineața la lucru, la 5:30. Fata cea mai mare era plecată în tabără. Eu mă ocupam de cel micuț de 2 ani și de casă și m-am trezit cu soțul doamnei în pat cu mine. Am avut așa un șoc, m-am tras pe perete și vă dați seama că m-am speriat, am început să-l împing. S-a oprit și mi-a dat pace, dar am fost foarte speriată și foarte... Am trecut așa prin etape din viață, dar nu reproșez nimic, deși nu e. Și femeia aia i-a spus soției când s-a întors acasă ce s-a întâmplat. Și am vrut să plec de la ei, nici nu aveam unde să mă duc. Iar în bloc o femeie, o doamnă, o cunoștință de-a lor, dar o cunoștință, se știau. Mi-a propus să stau la ea și să mă ajute să-mi găsească de lucru. Stătea femeia respectivă într-o garsonieră. Nu știa bine franceza, aproape deloc. Am început să vorbesc eu sârbește. Vorbeam rusă de la școală și multe cuvinte se asemănau. Femeia respectivă, doamna respectivă, m-a luat în casa ei. Stăteau într-o garsonieră, nu aveau nici baie. Și toaleta era comună pe hol. Era căsătorită, soțul ei era de atâta bunătate, vă dați seama că m-a acceptat. Făceam fiecare seară o canapea, deci avea canapeaua în care dormea soțul și nouă ne punea pe jos plapume și două perne și dormea cu mine jos. Am simțit atâta iubire, domnul Marius, în viața mea. Am avut foarte multă experiență, dar Dumnezeu întotdeauna mi-a scos oameni minunați în preajmă. Atâta bunătate că eu încă, cum îi spuneam și lui Neluțu și în seara aia pe tabăra iubirii, eu nu am ajuns încă la acea bunătate ce am simțit-o
în femeia aceea atât de simplă. Ea nici măcar nu muncea, nu avea un venit sau o situație materială bună, dar erau de o bunătate rar de întâlnit. Întotdeauna mi-a dat Dumnezeu încercări grele, dar mi-a dat și oameni foarte buni în cal. Ce alți oameni buni ai mai întâlnit? Foarte mulți, domnul Marius. Mai povestește-ne. Îmi amintesc la fel, de acolo am început să vorbesc sârbește și ascultam radio și mi-am găsit așa de lucru, m-am dus la altă familie și lucram cu ei, stăteam într-o casă și acolo era atelierul de confecții, de croiterie și lucram cu ei. Și acei oameni m-au primit așa în brațele lor, ca și fata lor, eram tânără, aveam 19 ani, făcusem 20 de ani în Franța și rămăsesem singură. Și la fel m-au ținut o perioadă acei oameni, apoi doamna respectivă de care vă spuneam că m-a ținut o lună în casă, primăria le-a dat un apartament mai mare și a avut posibilitatea să se mute. Mi-a dat mie posibilitatea să rămân în acea garsonieră. Nu aveam acte, nu aveam contract de muncă, a vorbit cu proprietara și a acceptat proprietara să facă contract pe numele meu. Și era o garsonieră era ieftină și acolo a fost prima casă în care am locuit cu soțul meu. Mi-a rămas mie garsoniera aia, a venit și soțul din România, s-a întors, atunci v-am spus, eram prieteni, și a fost prima locuință în care am stat împreună. Când am rămas însărcinată, la fel îmi amintesc că amețeam tot timpul, mai tot timpul leșinam. Amețeam și aveam o doamnă la fel la care lucram în croitorie, în confecții. Era atât de bună că venea pe lângă mine și tot timpul era vară și lucram la o chestie, la călcat și la o presă ceva, lipeam materialele, dublura jos la palton sau la sacouri și era ca o presă așa și o temperatură foarte mare. În momentul când ridicam presa, tăvălea așa în față o temperatură foarte mare și îmi venea tot timpul să amețesc, să leșin și doamna aia atât de bună era, tot timpul venea cu apă rece, venea cu înghețată să-mi aducă înghețată, îmi zicea că și ea când era însărcinată avea același stări și era foarte rău. Am întâlnit oameni atât de buni în viața mea că nici nu pot să vii pe număr. Deci în același timp am întâlnit și foarte mulți oameni buni. Am simțit și profunzimea, cruzimea, răutatea oamenilor. Dar în același timp simțeam și o mână tot timpul care mă susținea, mă ridica. Și întotdeauna de-aia zic că cred că a fost nevoie să cunosc și răul, să cunosc și binele, dar acum, cum vă spun, nu mai împărțesc rău și bine. Știu că răul ăla a fost foarte necesar, iar întâlnind oamenii atât de buni, cumva vroiam așa să iau din bunătatea lor. M-au atins mult, sufletește. Simțeam atât de profund căldura lor, bunătatea lor, că simțeam nevoia pe altă parte să fiu și eu la fel. Dacă în polul opus o vedeam pe mama, care era atât de aspră și atât de dură cu noi, a fost în copilărie atât de dură și atât de neumană, am putut să o numesc la un moment dat. Pe cealaltă parte am văzut și bunătatea oamenilor și cred că acolo m-a ajutat foarte mult pentru că la un moment dat m-a învățat să iubesc. Bunătatea lor m-a învățat să iubesc și să iert, dacă pot numi iertare. Dar nu e vorba de iertare, cum spun, iar ajungem acolo. Să-mi doresc să simt și eu bunătatea aia în mine, să simt și eu blândețea aia în mine și în momentul în care cineva vine către mine chiar și cu o vorbă urâtă, să am puterea să-l înțeleg, să am puterea să-l mângâi, să am puterea să-l ridic.
Ce alte întâmplări minunate ai mai înfruntat tu? Dar viața mea toată a fost, domnul Marius, așa. Toată viața a fost așa. A fost, toată viața a fost o aventură, dar a fost excelentă. Când mai aud așa, Doamne, că se mai aruncă de pământ, păi eu am avut și pușca pusă la cap. Când am trecut clandestin prima dată și am trecut a doua oară, deci eu de două ori, parcă nu mă învăț să fac lucrurile o singură dată. Eu cred că nu am avut frici și câteodată e bine să nu le ai. Faptul că prima dată când am trecut prin Austria m-au prins și am fost așa o aventurieră. Am sărit în tren, am urcat în tren în mers. Trenul era în mers când am urcat. Era să alunec și să cad, puteam să mi se taie picioarele, dar eram inconștientă așa. Dar cred că era frumos, adică am trăit o aventură frumoasă. Am ajuns apoi în Austria și ne-am trezit fugăriți cu câinii și cu soldații și m-am oprit într-un gard ghimpat, mi-am rupt gura, buza, m-am trezit leșinată, m-am trezit cu arma la cap, apoi m-am trezit într-o celulă și după câteva zile ne-au dat în Ungaria, ne-au trimis în Ungaria, am stat acolo în pușcărie, ne-au ținut închiși vreo săptămână, ne-au trimis înapoi și pentru aia la nici nu măcar o lună am trecut, fratele mi-a propus să mergem iarăși și am trecut pe la ucrainieni. Acolo, vedeți, Dumnezeu ne-a deschis frontierele. Imaginați-vă dacă la austrieci am fost țintuită la pământ cu arma la cap, în partea cealaltă la polonești, soldații polonești ne-au ajutat să trecem. Ne-au prins iarăși și ne-au zis, treceți la ora nu știu care, la ora două noaptea pe acolo. Ne-au trasat drumul, ne-au deschis traseul. Vedeți, e minunat. Dumnezeu lucrează întotdeauna prin oameni. Și am ajuns în Germania ajutată de grănicenii polonești să trec în Germania. Și culmea, dacă la început am fost așa, am intrat în frică. Îi spuneau fratele meu, i-a spus că sunt soră cu el, că dacă suntem căsătoriți, și i-a zis că nu sunt sora lui. La început, dacă au avut gând spre mine să mă abuzeze, nu numai că n-au făcut-o, domnul Marius, ne-au ajutat să trecem. Deci m-a aruncat în emoții și îmi vine să plâng, da. M-au mângâiat pe cap și ne-au lăsat să trecem și ne-au arătat și calea. Mă trimiteți în timp iarăși, acum 20 de ani, 25 de ani, 20 de ani mai mult, da. Mai departe, cum v-ați descurcat? Păi, am ajuns în Germania, acolo am stat în lagăr vreo lună de zile. Am ajuns prin Germania, da. Am ajuns în Franța, apoi în Germania am venit cu o mașină, nu știu, fratele, cumpărase, s-au întâlnit cu mai mulți, am mai cunoscut băieții lagăr și cu doi băieți din lagăr au cumpărat o mașină, un Trabant ieftin, ce știu eu de unde l-au luat, nu știu că nu am fost cu ei. Și cu acel Trabant am mers o perioadă, am traversat Germania să ne apropiem de Franța. Am dormit foarte multe nopți prin pădure, prin zăpadă, era iarna în ianuarie, ne-am învălit cu frunzele uscate și da, o frumoasă aventură, dar nu știu, acum că mă uit în urmă, a fost fantastic. Dar toată viața mea a fost, domnul Marius, așa, și în copilărie. Eu m-am amintit și la 8 ani, când mama a plecat la jumătate de an, s-a recăsătorit, s-a pus cu cineva, cu un bărbat și ne-a dus în satul vecin.
Și eu am fost o rebelă, nu am ascultat așa până a murit tata, dar cât trăia tata, niciodată nu i-am ieșit din cuvânt. Era un om foarte blând și nu era autoritar, dar nu ieșeam din vorba lui. Avea așa felul lui de a se face ascultat. Nu îndrăzneam să ies din vorba lui, îl ascultam dumnezeiește, pentru că nu vreau să-l supăr, era un om atât de bun, încât nu vreau să-i greșesc. Iar cu mama a fost diferit, cu mama îi făceam tot timpul împotrivă. Și în momentul când s-a mutat la bărbatul acela, am stat o perioadă acolo, vreo lună de zile, ne-am dus la școală, era iarnă. Eram cea mai mică, fratele l-a dat la casa de copii, intra în clasa 5-a. Sora cea mai mare era în primul an de liceu și era la internat. Era tot la casa de copii, dar ea nu o simțea la fel pentru că nu era, era la internatul liceului, era doar înscrisă la casa de copii în ce privea hainele, mâncarea. Și eu rămăsesem cu a doua soră, suntem patru, trei surori și un băiat. Și la un moment dat mi-am lăsat un bilet, nu știu ce am avut atunci prin cap, aveam 9 ani, am luat sania și am plecat acasă, singură. Am lăsat un bilet că eu am plecat și m-am dus acasă, am găsit o casă înghețată, pentru că era frig, era iarnă, nu se făcuse la noi foc în sobă de o lună de zile. M-a întâlnit un unchi pe drum și m-a luat în tractor. Era tractorist la SMA, acolo în sat. Am mers câțiva kilometri înainte de a-l găsi pe el la intrarea în sat. Și mi-amintea și acum, domnul Marius, auzeam lupii urlând în depărtare. Dar întotdeauna Dumnezeu m-a păzit așa și m-a ferit. N-am pățit nimic. Am ajuns acasă chiar și după kilometri, 5-6 kilometri de mers prin pădure, prin zăpadă. Am ajuns acasă. Mama nici nu s-a ostenit să vină. Sora cealaltă a găsit biletul și după amiază a venit și ea. A văzut biletul meu și a venit și acasă după mine. După o săptămână a venit și mama, ne-a tras și o bătaie bună, că am plecat, că de ce am plecat. Eram supărată și tristă că aveam o floare care mi-o dăduse la școala în care eram din sat și nemai fiind acasă înghețase și vreau să mă duc la școala de care aparțineam, eram în clasa a treia. Și mi-era așa o teamă și o rușine, să zic așa, că nu am avut grijă de acea floare și că înghețase și floarea. Că m-am dus la școală, doamna învățătoare era un suflet tare bun și nu m-a ocărât așa pentru floarea înghețată și m-a integrat la fel, înapoi în clasă. Am fost o rebelă. Mi-amintesc că mama s-a despărțit apoi de omul acela. S-a mai recăsătorit apoi și este și acum cu omul acesta. Îmi amintesc că în clasa 5-a aveau așa scandaluri. Mama mai a început să bea și se băteau și nu suportam scandalurile și certurile lor. Și între timp sora mare s-a căsătorit. Și am plecat de acasă. Și mi-amintesc că 3 luni de zile treceam pe lângă poarta mamei, o vedeam pe drum și nu-i dădeam nici măcar bună ziua. Nici măcar nu mă uitam la ea. Așa de obraznic eram, domnul Marius, adică de insolent, așa, pentru că ne promisese odată că nu o să mai facă scandal. Îmi amintesc că într-o iarnă la fel s-au bătut și am fugit de sculță să sun la poliție. Pentru că era sânge, era și eram speriată. Și am fugit de sculță.
prin zăpadă, să fug la cea pe apeaul satului, să chem poliția. Și mama atunci ne-a promis, l-a luat poliția pe omul cu care stă mama, l-a ținut vreo săptămână, nu a mai venit imediat la mama și mama ne-a promis că nu-l mai, că nu o să-l mai primească și că nu o să mai fie scandaluri. Bineînțeles că nu s-a ținut de promisiune, că s-a dus ea și l-a dus înapoi, iar atunci am plecat de acasă. Acum nu judec pe mama, că n-am toată înțelegerea aceea, nu judec, doar că noi ca și copil, eu ca și copilă nu trăisem chestia asta cu tata, mama nu pe ea pe vremea aceea, nu pe ea și era totuși o liniște și un echilibru în familie. Și mi-amintesc că odată a fost supărată pe mine, eram cu colegii, treceam pe lângă casă și era la poartă și nu am salutat-o, i-am întors capul, nici măcar nu i-am dat bună ziua, să nu mai zic de-asă română, cum îi spuneam până atunci. Și a venit la școală, eram la școala generală, care nu mai era la noi în sat, clasele la noi erau până la 1-4 și eram în școala din comună, care era la 5 km. Și a venit la școală și m-a scos afară din clasă și m-a certat că dacă nu vine acasă mă face de rușine în fața clasei și că intră ea peste mine acolo în clasă și spune la copii ce fel de prăpădită sunt, că am plecat de acasă și am lăsat-o vorbind singură și am zis, n-ai decât să intri, să faci ce vrei. Și am plecat și atunci, am lăsat-o vorbind pe hol, pe culoar singură și am intrat în clasă. Nu am fost o copilă cu minte, domnul Marius, adică cu minte, am fost rebelă. Faptul că ea nu s-a ținut de acea promisiune, eu i-am întors spatele. Și toată viața așa i-am întors spatele. Pe la 15 ani îmi amintesc că eram la liceul economic, 15-16 ani, nu știu, și lucram în vacanțe, mă angajam la restaurante și într-o vară chiar a venit... Dar ea nu se ocupa așa, deci nu simțeam că nu îi sunt datoare să-i dau explicații de vreme ce nu și-a asumat rolul de mamă. Și îmi amintesc că într-o vară chiar am început să fumez și am avut așa obrăznicia să-i fumez în față, să nu-mi pese, dar o făceam așa. Cred că s-o chinui mai mult. Să-i spun că mama nu-mi pasă de tine, pentru că ea mai încerca așa să-mi țină teorie, dar îmi ținea teorie doar când se îmbătă, când rest nu... Dar nu o judec. Nu, a fost toată viața. A fost o viață... A fost minunat, domnul Marius. Astăzi când mă uit în urmă, a fost cea mai bună mamă. Pentru că lipsa ei de iubire m-a determinat pe mine să iubesc mai mult. În momentul când am devenit mamă, am simțit o iubire, nu știu cum să o definesc, atât de mare că mă cuprindea cu totul. Deci toate sunt lecții divine, că greșeala noastră este că le luăm personal. Bineînțeles, domnule. În condițiile în care ele vin de sus, ele vin de la Dumnezeu. Cu siguranță, dar pe vremea aceea nu le vedeam așa, bineînțeles că nu le știam și aveam nevoie de suferință, bineînțeles că am urât-o pe mama, că am detestat-o, că am și blestemat-o, bineînțeles, dar nu le vedeam atunci așa. Și în Franța ce oameni ai mai întâlnit minunați? Toți oamenii care i-am întâlnit în Franța au fost minunați. Toți oamenii m-au privit cu atâta bunătate și cu atâta iubire. Bun, am avut în același timp experiențe cu soțul meu, cu fratele meu, care, nu știu, pentru mine acestea au fost experiențe grele. Nu înțelegeam de ce mă chinuie unii oameni și de ce unii sunt atât de buni. Asta nu le percepeam, nu le vedeam într-o parte tabăra nebunilor
Și într-o parte, tabăra celor atât de bune, atât de minunați, atât de... Și nu înțelegeam lucrul ăsta. Și bineînțeles că împărțeam și eu. Ajungeam să împărțesc și aveam perioade când puteam să fiu în acea iubire care o primim de la acei oameni. Îmi doream să fiu așa ca ei, pentru că simțeam așa ca o dulceață, ne-i ceva așa ce te cuprinde atât de blând. Și în partea cealaltă simțeam așa șuturile și nu înțelegeam echilibrul ăsta și nu înțelegeam sistemul cum funcționează. Mi-a trebuit timp să îmi dau seama că trebuie să mă las complet. Complet, dar complet, ca acei oameni să nu mai reacționeze la fel vis-a-vis de mine. Numai așa? Numai așa, domnul Marius. Dar eu făceam foarte multă vreme, am făcut-o, pentru că v-am vorbit și de soacra mea. Vedeam la soacra mea bunătatea atât de profundă și cum ea se lăsa întotdeauna și nu înțelegeam. Pentru că la mine încă era în spate judecata. Mă lăsam în exterior, să zic așa, dacă mi se întâmpla ceva rău, mă lăsam în exterior, nu atacam, dar în interior aveam judecată. Aveam critică. Nu mă lăsam până la capăt. Nu înțelegeam sistemul ăsta și am început să înțeleg, eu de aia poate nu vorbesc suficient sau poate nu spunem suficient sau nu înțeleg mult suficient. Postul pentru mine mi-a fost cea mai mare, cum să zic, revelație. În momentul când am început să postez, să mă golesc, domnul Marius, am dat voie divinului să intre atât de profund în mine, simțeam liniște. Eu arătam pe din afară că sunt soție supusă, că sunt om bun, că nu mă cer cu nimeni, dar în interior judecam. În interior spuneam că, uite, ăsta nu face bine ce face, o să o pățească, o să o iau. O să o ia de la Dumnezeu. Și așteptam ca și cum să spun, parcă și așteptam să o pățească. Mamei chiar am spus, tu să nu mori până nu tragi toate câte le-ai făcut. Să le simți toate câte le-ai făcut. Astăzi când mă gândesc, nu are nimic de face cu asta. Adică ajungeam acolo, pe altă parte, unde eu mă credeam mai bună ca ei și că eu pot să suport, că eu pot să rab, dar în interior îi judecam. De-aia când spuneați dumneavoastră de păcat și de iertare, că nu trebuie să iertăm, domnul Marius, trebuie doar să iubim. Degeaba spuneam eu, gata, te-am iertat că mi-ai făcut lucrul ăsta, dar să nu mori până nu ți-o tragi și tu. Corect. Și mai departe? Mai departe, credeam că îmi povestiți noastră multe, că mie îmi place atât de mult să vă ascult și mă împingeți tot în față la povești, la povestit. Mai departe, domnul Marius, de post vreau să vă vorbesc. Pentru mine este foarte importantă golirea asta de care spuneți. Și vorbeam în binarul ăla și cu Alice. Ea a spus că a postit o săptămână și că a simțit liniștea aia, dar apoi gata, s-a dus. Și de aia cred că e foarte important, dacă am simțit atunci liniștea aia, în perioada aia de post, să o facem constant. Eu de 6 ani de zile nu mă mai opri din post. O fac tot timpul, cu toate că poate n-ar trebui să vorbim, cum spunea Neluțu, că dăm din har. Dar eu nu despre asta e vorba. Aș vrea să ajungă astea la mai multe suflete.
momentul când am început să postesc, eu n-am mai putut să mă mai cert. Și nu mai îmi veneau gărgăunii așa în cap și parcă și judecata nu mai era aceeași. Parcă intra acolo ceva în mine, o bucurie, o liniște, o chestie atât de profundă de care nu mă mai puteam lipsi. Era, nu știu, e ceva acolo ce... Bucuria de care spunea și Olga zile trecute. E bucuria de care nu vrei să mai plași. Care n-are nimic de-a face cu bucuria asta lumească. Și am întâlnit, acum vreo 4 ani, am dat despre un documentar, domnul Marius, atât de frumos, Vivre de lumière, să trăiești cu lumină sau de lumină, să te rănești cu lumină. Și am simțit o bucurie atât de mare în mine și mi-am dat seama, știu să identific bucuria sufletului și bucuria egoului. Pentru că în momentul în care, dacă mi-ar fi spus, uite, îți dau acum un Lamborghini, nu simt nimic în interior, nu s-a prinde nimic acolo, nici o scânteie, nici o bucurie. În momentul când m-am uitat la documentarul acela, am simțit o bucurie în mine și am știut că sufletul, el s-a bucurat, el s-a identificat. E ca și cum a recunoscut că asta este, noi putem să ne hrănim și cu altceva, nu cu materia asta fizică. Nu hrana asta fizică ne hrănește, de fapt. E altceva mult mai profund acolo, mult mai... Și mi-am zis, Doamne, pe mine să nu mă iei de aici până nu mă duci acolo. Să cunosc etapa aia. Adică, și eu sunt convinsă că noi nici măcar nu avem nevoie de hrană fizică. Și mi-amintesc ce îmi spunea mama, că în copilărie bebe fiind chiar la 3 luni, eu nu voiam să mă mai hrănesc, nici măcar cu lapte. Și nu știa ce să facă cu mine. Și m-a hrănit cu ceaiuri. Eu nici măcar laptele, matern, nu-l mai vroiam. Și am mai avut discuția asta cu noastră când spuneați, copil fiind, nu aveți nici masticație sau nu mestecați, că tatăl nostru chiar se îngrijora că și vă mesteca în gură, că nu știa ce să facă cu noastră. Și mi-am dat seama că și băiatul meu, copil fiind, fugeam, mergeam cu farfuria prin casă după el, nu mânca. Noi nu avem instinctul, eu cred că toți suntem așa veniți. Noi cred că nici nu ar trebui să mâncăm, să ne hrănim cu altă rană. Eu cred că rana aia ne ține în viață, nu rana asta fizică care o credem noi, nici măcar nu ne umple stomacul și atât. Și o eliminăm, dar nu hrana asta ne ține, nu hrana fizică și culmea că ne îndopăm tot mai mult. Și aveam și eu perioada asta că m-am îndopat tot mai mult. Adică tot mai mult, de 3 ori pe zi. Dar eu pot să zic că eu de vreo 10 ani nu mai mănânc așa mult cantitativ. Adică 3 mese pe zi, să zic așa. De vreo 10 ani numai. Niciodată nu mi-am dus mâncarea la muncă. Mâncam dimineața micul dejun și apoi dacă uitam, puneam un fruct în geantă, ceva, și seara ceva ușor. Dar cu postul e altceva și culmea, știți ce, domnul Marius, mi-am dat seama când am început să postez, mi-a fost foarte greu să sar peste micul dejun. Puteam sări peste masa de amiază, dar micul dejun, drogul ăla de dimineață, laptele, croissantul, pe un șocolat, dulciurile, aveam problema asta. Am sărit foarte greu peste ele. Și când, de fapt, ne hrănim cu altceva, acum sunt ferm convinsă că ne hrănim cu altceva. După postul de 21 de zile, l-am oprit atunci, dar știu că puteam să fac mult mai mult, nici nu mai aveam foame și nu mai... N-am să vă spun de câte ori mănânc acum pe săptămână, că nici măcar nu contează, nu asta e ideea. Dar știți ce e interesant? Sunt la același kilograme care le-am de un an de zile. S-a stabilizat greutatea și
Acum sunt tot mai mult convinsă că nu ne hrănim cu această hrană. Nu are nimic de face hrana pământească cu hrana divină, adică iubirea cerească. Noi cu acea hrană ne rănim. Dacă nu ar fi aceea, nu am fi astăzi aici. Da. Și ești într-un continuu post. Aproape. Deci știi că este secret. Da, acum l-am înțeles. L-am descoperit acum 4 ani, v-am spus, Vivre de Lumière. Documentarul a fost fantastic pentru mine. A fost ceva ce m-a dat așa 5 metri în spate. Nu venea să cred, dar în același timp am simțit o bucurie atât de mare. E filmul acela rusesc. Da. Da, dar doamna aia, nu, eu cred că este un alt film. Ăsta de care vă vorbesc, Vivre de Lumière, este un documentar făcut de un francez. Are făcut, filmat și în Rusia, dar a fost în mai multe țări făcut. Da, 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 știu. Da, da. Cred că a dispărut de pe YouTube, nu-l mai găsesc în totalitate și nu l-am înregistrat, doar secvențe mai sunt. Era o doamnă care m-a impresionat, era chiar o trujoară așa, deci nu era slăbuță 50 de kilograme și ea nu mai bea nici apă de nu știu câți ani. Vă dați seama, domnul Marius? Da. Și... iar în filmul ăla chiar era și un medic german, care era și el pe prana, să zic așa, nici el nu mai mânca de ani de zile. Și, da, vrei fantastic. Să scap din cutie, de fapt? Din închisoarea cea de toate zilele în care ne-am băgat șefii la lume? Probabil știi, toți, cred că am vrea face? Să scăpăm. Știi cum se face? Că am văzut că faci cele două operații, restrângerea, inclusiv alimentară și a doua oprirea criticii și acuzații. Asta cred că e cea mai importantă, domnul Marius. Da. Da, și cred că de la dumneavoastră mi s-a pus așa ultimul punct. Mi-a dispărut judecata de mulți ani, dar la dumneavoastră am înțeles importanța lui. Deci chiar acum nu mai îmi permit, cel puțin aia cu masca pentru mine mi-a stras așa două palme peste ochi că nu mai îmi permit să judec. Adică Dumnezeu mi-a tras. Aia cu masca e fantastică. Mi-o și închipui așa cum își trage Dumnezeu masca și oricine în fața noastră acum, știți, după ce v-am auzit aia cu masca, dar e șocantă, eu făceam... să știi. Noroc că eram prea mic, altfel fugeam. Eu ascultându-vă, pentru mine a fost șocantă. Și atunci îmi pun întrebarea, de ce nu auzim totuși, domnul Marius? Că o spuneți de atâtea ori, de ce totuși îndrăznim să mai judecăm? Nu știu, că îl judecăm pe el, de fapt. Din omul din fața noastră. Pentru mine, când ați spus chestia aia cu masca, a fost fantastică. Deci a fost, wow, m-a zguduit așa și îmi amintesc că în următoarea zi, când am plecat în metro, vă spun sincer, până atunci mai priveam oamenii ochi, bărbații. În ziua aceea am stat numai cu capul plecat. N-am îndrăznit să mă mai uit în ochilor. Și pe culoar. Hai să povestim ceva. Despre familia de indieni la care lucrez, care este extrem de bogată. Cum se poartă ei? Și cum au ei? Sunt atât de simpli, domnul Marius. Sunt atât de simpli încât v-am mai spus-o și în binarul cu Corina. Mi-a fost rușine când m-am uitat în șifonerul fetei de 30 de ani. Că are mai puține haine ca mine și eu îmi dădusem 3/4 deja din haine. Și are haine, cred că de pe timpul facultății. Blugi vechi, de vreo 10 ani, roși, nimic la modă, nimic, nu cred că au nici mașină, domnul Marius. Și au atâtea proprietăți, au atâtea afaceri, au plantații în Maiot,
și colaborează cu firma Guerlain, marca renumită de parfumuri și creme. Au centre comerciale și complexuri de hoteluri și în toată lumea. Și sunt de o modestie, domnul Marius, băiatul soțul ei, este franceză, fetea ea indiencei, dar și el este așa. Și el provine dintr-o familie foarte bogată cu domenii aici, în sudul Franței. Și chiar ieri am fost la dânsii. Se pregăteau să plece la Amsterdam în weekend și băiatul rapid au venit pe fugă și au făcut valiza și au băgat în fugă haine și fundate, nici măcar călcate mi s-a atât de dragi când îi văd, și a băgat în fugă două mere în buzunar, a vrut să-mi întindă și mie unul și am făcut semn că mulțumesc, vreau, și am zis, și am mintit, da, știu. Pentru că ei mă mai rugau la masă și le ziceam că astăzi nu pot și au început și ei să postească, domnul Marius, al dată îmi puneau pachet când făceau prăjituri, mă serveau și le ziceam că nu, astăzi nu mănânc, și îmi puneau pachet acasă și au băgat două mere fug așa în buzunar să aibă pe metro, nici măcar nu și-au chemat taxi, s-au dus la Gara de Nord și să duc cu trenul, nici măcar. Sunt atât de simpli, dacă îi vedeți, atita și murdașii roșii a băiatului de 30 de ani, dar îmi vine să-i pup papucii. Vă jur, îmi vine să-i sărut papucii. Au, ce fel de blugi au? Murdași și răpsugoși. Și atât de frumoși, domnul Marius. Să știți că de o lună port rochie, domnul Marius, și mă simt minunat. Nici nu mai știu cum e să port pantalon. La început mă simțeam jenată. Eu port rochie tot timpul vara. M-ați văzut și în tabără, că am fost doar rochie și eu port rochie vara. Purtam și înainte la lucru, dar mă schimbam în pantalon. Dar apoi am găsit mai comod să mă îmbrac doar cu pantalon, să nu mă tot schimb. Și acum m-am dus și mi-am cumpărat trei rochii mai lungi, așa, să mă simt comodă, să mă pot apleca. În momentul, nu știu, acum vreo lună pe noastră și pe Marian, atât de tare m-a zgâriat în urechi, că n-am putut să mai port pantalon. Mi-amintesc că ultima zi când i-am luat, vinerea, când v-am ascultat, atât de tare m-au strâns, că i-am lepădat, i-am dat de pe mine și am zis, gata, de momentul de față nu mai port pantaloni. Și fata, să știți că indianca și ea poartă rochii și ea poartă, acum este chiar însărcinată și sunt atât de bucuroasă pentru ei și fericită. Sunt atât de simple, atât de frumoase. Și eu muncesc și la ei acasă, dar muncesc și la birouri. De fac curățenie și în birou, muncesc la toată familia și la băiatul mare și sunt trei frați, doi frați și o fată, sunt trei copii și muncesc și la mama lor. Dar sunt atât de simpli, ca să nu vă spun, domnul Marius, de tatăl lor. Vine mai rar la Paris, dar când vine, mă simțeam eu jenată de, cum să vă spun, de simplitatea lui, de modestia lui. Eram în bucătărie, le făceam curat acolo, deci în bucătăria de acasă, nu vorbesc la birou, și el a venit să mănânce ceva și a luat ceva în mână și am vrut să-i fac loc, să nu deranjez să mănânce. Nu, mă scuzați că vă deranjează, să știți, scuze că mă deranjează pe mine în bucătărie. Am intrat în birou și să-i fac curat, a dat peste mine și a cerut scuze și a ieșit că mă deranjează. Și mă simțeam atât de jenată, păi zic, nu, pe mine să mă iertați că vă deranjez, nu, intrați, vă rog, eu mi-am terminat treaba. Mânca în mână, deci nu s-a pus la masă și a luat ceva pe pâine și stătea acolo și m-am simțit jenată că dragul de el nu se așează să mănânce. De o simplitate atât de frumoasă, domnul Marius, de n-am cuvinte. Și au mașină? Au mașină? Nu au mașină aici. În Paris nu au mașină. Acolo la Maiot cred că au și acolo cred că au și gardă de corp. E firesc, pentru acolo e o altă lume. Și cred că acolo ar fi chiar chinapați dacă ar umbla așa pe stradă. În India? Nu, în Maiot.
Unde este? Mayotte este o insulă franceză. Undeva în Africa și acolo trebuie să fie protejați pentru că mediul este foarte scăzut. Și mi-a spus și fata că odată nu umblă seara după o anumită oră pe stradă. E o țară musulmană și sunt mulți în Mayotte, vin foarte mulți străini acolo, minori din alte țări și umblă așa pe stradă și fură dragii de ei și se descurcă cum pot. Deci e un mediu foarte, foarte scăzut de viață și de aia mă gândeam ceea ce spunea vis-a-vis Matilda de Kenya, domnul Marius. Sărăcia din Kenya și modul lor de viață este acolo, dar să știți că în momentul în care dau de un alt stil de viață, de bogăție, și ei se schimbă, domnul Marius. Știu, toată lumea se schimbă. Pentru că aia se întâmplă la Mayotte, copiii au plecat mulți din țările alea sărace și au venit poate minori fără părinți și chiar atacă pe cei bogați. Pun cuțitul la gât, chiar fata asta mi-a zis, deci indianca mi-a zis că a avut odată pus cuțitul la gât noaptea pe stradă să o jefuiască. Să știți că mediul acolo de iubire și de dăruire totală, deci dacă avem o pâine, o împărțim în toți, e acolo, tribul lor. Când vin în Occident, devin și ei, intră în lumea asta sălbăticie, devin și ei. În junglă. Exact. Și atunci să știți că nu-și mai păstrează umilitatea și se împartă totul. Vor și ei ce au ceilalți, vor și ei ce au bogatul. Nu mai rămân acolo la iubirea aia care o simt acolo, să știți. Așa este. Și cred că același lucru mi s-a întâmplat și nouă, domnul Marius. Mi s-a întâmplat și mie în comunism. Păi n-am știut altceva și era foarte bine cum era. Ne bucuram de ce era. Și nu, nici nu simțeam, domnul Marius, că nu aveam, pentru că nu știam altceva. Și era minunat. În momentul când am ajuns, păi eu țin minte că în clasa nouă am băut prima dată Pepsi, Coca-Cola. Atunci era anul după Revoluție, când am intrat la liceu și am băut Coca-Cola. Și, Doamne, da, poate nu aveam voie să vorbim despre pe canal despre. Da, dar fusese bine că nu era, adică nu simțeam că, Doamne, ce suferință am trăit. Știți? Când avem prea multe, ne întrebăm, chiar au fost necesare, adică sunt necesare toate astea, pentru că am ajuns la un confort și un stil de viață și mi-am dat seama că nici măcar n-au fost necesare. Deci nu, a trebuit să le am pentru că am luptat pentru ele, le-am vrut. Venind în Occident, mi-am dorit să am și eu altceva, să-mi depășesc condiția socială. Dar în același timp, când le-am dobândit, mi-am dat seama, domnul Marius, că pierdusem totuși un lucru important. Bucuria. Nu știam să mă mai bucur. Și atunci știți ce facem? Facem drumul înapoi. Ne întoarcem înapoi. Dacă în momentele acelea de puțin am știut să mă bucur, cum se face că în momentul când am de toate nu reușesc? Care explicația? Ne umplem de sine, domnul Marius. Ne umplem de ego. Și ne pierdem pacea sufletului. Pacea sufletului, exact. Și bucuria vieții. Și pentru mine aia a fost cel mai mare șoc. Când am ajuns să-mi realizez visul, să inaugurez restaurantul, să fiu o femeie cu bani, să fiu o femeie bogată și să mă simt atât de goală. Să-l văd pe omul ăla de pe stradă de care v-am trimis atunci registrarea aia cu trei îngeri pământeni,
care fugea cu părul pe spate așa ca un nebun și era atât de bucuros și m-am oprit și m-am uitat după vreo 5 minute, domnul Marius, nu venea să cred. Și mi-am zis, Doamne, omul ăsta e mai fericit ca mine. Și m-am dus la restaurant și m-am uitat la toate, m-am uitat la tot granitul ăla, m-am uitat la tot fierul forjat, făceam tura roată pe acolo și îmi ziceam, Doamne, măi, fată, ai de toate, dar ai pierdut esența. Ai pierdut bucuria divină. Și atunci, ce facem? Ne întoarcem înapoi, domnul Marius, ne lepădăm de toate și regăsim bucuria. Cum? Cum am lepădat, cel puțin eu am renunțat la ele. Nu zic că nu le mai am, sunt acolo, dar nu le mai dau importanță. Restaurantul e acolo, i-am zis soțului să se ocupe de el, adică să facă ce vrea cu el. Am vrut să redevin menajeră, să slujesc, să mă simt atât de bine și fericită. Știți ce e cu mea, domnul Marius? Puteam să câștig 10.000 de euro și simțeam că mor. Simțeam că am câștigat ceva, dar am pierdut cel mai valoros lucru. Liniștea și bucuria din mine. Și știți ce e cu mea, domnul Marius? Că acum 2 ani, când eu am renunțat la ele, și am renunțat chiar cu riscul de a-mi pierde familia, soțul. Am plecat în Franța și mă gândeam, nu vreau să divorțez, și mă gândeam, asta e. Soțul m-a amenințat cu divorțul și culmea este că în liniștea aia în care intrasem eu, sau sufletul, liniștea aia care intrasem, l-am atras și pe soț acolo. A avut puterea să renunțe și el la ele. Cum a putut? Păi, a putut pentru că cred că îl molipsise liniștea mea. Dacă acum asta e înțelegerea și explicația că femeia sau iubirea este poruncitoare, liniștea aia mea, în momentul ăla când eu am renunțat total și am zis că nu-mi trebuie nimic și asta am și zis, n-am luat niciun ban, am plecat cu 100 de euro și am zis că nu vreau nimic. Dacă cumva i-a dat copilului ceva de acolo, dacă cumva vrea să divorțeze, după o lună de zile a zis că vine după mine să mă întorc acasă, să facem cumva, să dăm în chirie, să facem ce vrem, dar el vrea să vină cu mine, că nu vrea să-și piardă familia, că nu vrea să mă piardă. Și atunci mi-am dat seama că, de fapt, liniștea aia ce eu dăruiam nu vrea să o piardă. Mi-am dat seama că atunci când eu sunt în iubire, domnul Marius, și când sunt în acceptare totală, ceilalți din jurul meu se transformă. Pentru că am avut o perioadă la început când m-am luptat cu el, cu soțul. Și la final, când am abandonat complet, n-am vrut nimic, n-am luat nimic, am plecat cu un săculeț în spinare, cu un sac gol. Și e atât de minunat, domnul Marius, că de 2 ani de zile sunt atât de bine, domnul Marius, sunt atât de fericită, soțul e atât de bine, de 2 ani postește și el. Și băiatul a făcut-o la fel, suntem atât de bine, suntem atât de împliniți, nu mai trebuie nimic. Am plecat din țară, am fost în vară, am pus restaurantul la vânzare, mă credeți? Nici nu mă uit pe camere, pe alarme, sună, intră cineva acolo, s-a întâmplat ceva, nu? Ca și cum nu le-aș avea, mâine dacă dă bomba peste ele, e foarte bine.
Îmi dau seama că pot trăi cu atât de puțin, domnul Marius, cu două haine și acum, cum spuneți dumneavoastră, că nici și cum am constatat și eu că nici nu avem nevoie să mai mâncăm. Putem trăi așa, într-o bucurie totală. Eu am mai experimentat treaba asta. Cândva domnul Marius a venit clandestin, am stat o lună prin pădure, mâncam o ciocolată. Cred că am mâncat o ciocolată într-o săptămână și n-am pierit. Dacă acolo e să ne întoarcem, nu știu ce, unde o să ne ducă Dumnezeu. Dacă acolo o să ne întoarcem, acolo o să fim și e foarte bine. Nu sunt legată de nimic. Care este secretul fericirii în viață? Secretul fericirii. Să renunți la tine. Mereu? Mereu. Întotdeauna. Până la Cum ați capăt? spus, Până la capăt? până la capăt, domnul Marius. Fără nicio excepție. Se poate? Până la capăt. Se poate, domnul Marius, se poate. Culmea e că se poate. Chiar se poate. Nu zic că este ușor, domnul Marius, dar știți ce este fantastic? În momentul când înțelegi lucrul ăsta, este atât de ușor să te lași, apoi parcă face parte din tine, adică nici nu-ți mai vine să te mai lupți, nu-ți mai vine să te iei la trânt așa. Curge cu tine, face parte din tine. Este atât de simplu când înțelegi. Știi ce e culmea? Că în momentul când te lupți, te stoși de toată energia. În momentul când te lași, e așa o pace și o beatitudine și o liniște și o curge totul prin tine, e o liniște, e o pace, e ceva de nedescris. Nu am cuvinte, domnul Marius, e prea mult să le poți include în cuvinte. În momentul când mă luptam, eram stoarsă de energie, nu puteam dormi nici noaptea, îmi venea să fug pe stradă de nebună și nu știam de ce îmi vine să fug. Mă tulbura atât de mult, atâtea greutăți și atâtea griji, care mi le făceam singură, bineînțeles. Ego-ul ăsta e atât de pervers, nu știu cum să mă spun, făcut și are atâtea fațete. Te chinuie, te poartă, te duce, te întoarce. Nu te lasă nicicum. Și culmea că dacă mergi în sensul lui, în direcția lui, nu ai scăpare. Trebuie doar să te oprești. Iar eu cuvintele astea le-am auzit atât de frumos la părintele Arsenie Boca și pentru mine a fost o revelație. Oprește-te o clipă. Atât trebuie să faci, să te oprești. Să privești la răsăritul soarelui, la ciripitul păsărelelor și spune acolo dânsul multe. Și liniștea aia multă, multă, multă de tot, atunci vei deveni ce ai fost cândva iarăși. Deci tu ești chiar în poziția copiilor din sau băștinașilor din tribul din Kenya. Când am întrebat pe, cum o cheamă? Pe Matilda? Matilda, da, care este secretul fericirii lor, mi-a zis că faptul că merg 10 km, 20, 30 sau 50 după apă. Da, să știți. Pentru că ei o fac în bucurie, domnul Marius. Dar eu nu știu, muncesc, poate am zile când muncesc și câte 10 ore de menaj și vin și acasă și fac și curățenie. Și mă Împuținarea, credeți să că nu... știi, este secretul. Împuținarea. Da, mă credeți că nu mă simt obosită? Da. Nu știu, muncesc cu atâta drag și orice mi-ar da să lucrez, le zâmbesc și le mulțumesc. Și parcă chiar aștept să mai dea. Chiar aștept să mai dea, să mai...
Dar nu se întâmplă, adică eu nu mă simt exploatată, adică eu bucuria așa de mare, atât de, nu știu, e simplitatea asta, puținul ăsta, e fantastic. Îți dai seama că nu ai nevoie de nimic. Și suntem atât de nărozi, am fost atât de năroadă atâția ani, am alergat atât de mult, dar era necesară. Ce chestie este atât de adevărat încât până și principiul vieții, adică a prelungirii vieții, este tot acesta. Adică nu poate să-și prelungească viața decât cel care se limitează continuu. Deci este pusă în fibra vieții. E vorba despre iubire, de fapt. Limitarea asta este iubire. Numai aceasta este adevărata iubire, limitarea, pentru că o celulă, 80% din efort o dăruiește. Îl dăruiește celorlalte. Și întregului, cu toate că nu-l vede. Deci pentru ele, noi suntem, de fapt, Dumnezeu. Și fac totul pentru noi. Cam același lucru trebuie să-l facem și noi. Pentru că în momentul în care te împuținezi, adică te dăruiești continuu, tu, de fapt, devii una cu întregul. Și este minunat, domnul Marius, pentru că chiar obții bucuria toată și obții bucuria maximă. Da. Și numai și energie, domnul Marius. Eu mă uitam și ieri, am venit de la lucru și soțul îmi spunea că astăzi vrea să meargă la pescuit. Și cu atâta drag, i-am pregătit și aia, și aia, ce-i face lui plăcere. Și am stat cu căștile în urechi și am ascultat și binarul cu Ana. Eram în direct, nu, am intrat cu fetele în direct, dar nu prea intru acolo. Dădeam și cu aspiratorul, mi-am schimbat și lenjeriile. N-am făcut toată treaba. Și simți că te încarci cu atâta energie, simți că le poți face pe toate, adică nu mai obosești. Dimineața la fel, la 6, soțul dacă se trezește, cu atâta dăruire mă duc și pregătesc ce-i face lui plăcere, un ceai, o cafea și ce-i face lui plăcere și nu simt oboseală. O făceam și înainte asta. Dăruirea e foarte importantă, domnul Marius, să ne urnim acolo din pat, să ne ridicăm, să-i facem plăcerea soțului dimineața. Cred că ne este prea greu să ne dăruim. Ne protejăm prea mult și aici greșim. Exact, ne protejăm foarte mult. Păi momentul în care ne protejăm, nu ne dăm seama că atunci obosim. Pe de altă parte, totul este o problemă de energie. În momentul în care te limitezi, storci materia și o transformă în energie subtilă pentru suflet. Deci noi trebuie să facem mereu aceste două operații, să dăm mai mult decât avem nevoie, ce prisosește, și să ne restrângem importanța corpului. Deci mereu trebuie să ne deplasăm spre puțin. Pentru că deci viața pe pământ și bucuria vieții, fericirea și sănătatea este o problemă de energie. Dar nu se poate obține această energie decât dacă noi înfrânăm materia. Adică o ducem în poziția ei naturală, care este secundară. Să nu fie primordial. În momentul în care omul mănâncă mai mult și așa mai departe, își face toate plăcerile, atunci materia devine primordială și imediat a început mecanismul de destrămare a vieții. Deci este esențial ceea ce a spus Domnul Iisus: cine va căuta viața o va pierde, cine va lăsa pentru mine o va câștiga. Pentru că atunci când căutăm viața, asta înseamnă noi căutăm bunăstare pentru corp, comoditate, stabilitate, siguranță, dar toate lucrurile astea sunt secundare. Adică trebuie să nu le vrei. Să nu le vrei și atunci vei rămâne în viață. Iar cine le va lăsa pentru mine, deci cel care le va lăsa și nu le va dori, va câștiga viața. Deci secretul este spus într-o singură propoziție. Secretul vieții, a fericirii și a sănătății. Dar nimeni nu le vede. Nu numai că nu le vedem, domnul Marius, nu le înțelegem. Cât că ar fi raiul pe pământ dacă omul s-ar împuțina. Atât e să facă. Și ar dispărea și injecțiile, ar dispărea și armele, ar dispărea politicienii, avocații, doctorii și psihologii. Și preoții. Așa este. Dacă ne uităm deja la copiii mici, cum vă spuneam, după
ce am avut discuția cu noastră, mi-am amintit de băiatul nostru, că nici el nu avea tendința să mănânce copil. Eu poți să vorbești, toți, poți să spui. Păi aia vă spuneam, când era copil, el nu avea tendința să mănânce. Îi puneam mâncare și mânca o linguriță și fugea. Și toată ziua umblam cu farfuria prin casă după el să-l rănesc. Și atunci, după discuția care am avut-o cu noastră și amintindu-mi apoi discuția care mi-a spus-o mama, că eu de la 3 luni nu mai mâncam, refuzam chiar și laptele. Atunci mi-am dat seama, acum când le pun cap-coadă, că de fapt noi, natura noastră, nici nu este să mâncăm. Dacă urmărim copiii, cred că toți venim așa. Trăim într-o cutie, exact cum spuneți, și șefii la lume se ocupă să ne dreseze bine, să ne spună că avem nevoie de 3 mese pe zi, că avem nevoie de confort, că avem nevoie și de mic dejun, și de prânz, și de cină, și desert, dacă se poate, și dacă ni se strică televizorul ăsta, nu mai reparăm, schimbăm pe altul și ne luăm și 2, și în salon și în dormitor, să fie confortabil, să nu ne lipsească nimic. Și tindem mult spre tot a avea, în loc de a ne împuțina sistemul, cutia, cum spuneți, ne țin acolo în vraja asta, că avem nevoie, avem nevoie, avem nevoie, când de fapt nevoile sunt foarte puține. Pe de altă parte, atunci când noi vrem mai mult, noi întărim doar ego, atâta facem. Deci nu este spre mai binele corpului nostru, ci este pentru întărirea ego-ului. Și atunci când se întărește, el devine, începe judecata, se ridică vălul pe față și începe să fim agresivi. Aceasta este problema. Deci, soluționa... Cea mai mare problemă. Deci, cea mai mare problemă este bunăstarea. Bunăstarea, stabilitatea, siguranța vieții. Omul trebuie să se limiteze continuu. Exact ca acești indieni. Deci nu este problema bogăția. Poți să ai bogăție, dar tu trebuie să te limitezi. Așa este. Acum am înțeles-o, domnul Marius, atunci, cel puțin cu restaurantul acum 2 ani, când mi s-a întâmplat, am fugit de ea, ca și cum m-ar da, ca și cum nu, adică m-a speriat așa ce am simțit în mine, golul ăla, că parcă nu mai eram eu ca om, parcă simțeam că mor, la propriu. Era o discuție, parcă așa cu mine mi-am zis, parcă sufletul îmi zicea, Ina, n-ai înțeles nimic, plec. Simțeam că mor. Eram într-o perioadă când chiar am spus soțului că eu dacă rămân aici, băiatul o să mă caute într-un alt cimitir. Simțeam efectiv că sufletul mă părăsește, că îmi zicea, n-ai înțeles nimic, nu despre asta e vorba. Ai tot căutat și ai tot adunat și n-ai înțeles nimic din viață. Și am simțit nevoia să le las. Acum nu mă mai văd așa. Acum las pe soțul să comande, să le decide, să facă ce vrea cu el. Aia nu înseamnă că am sărăcit, dar nu mai sunt lipită de ele, nu mai caut să știu cât am câștigat, câți bani am în cont. Nici nu știu dacă mi-au plătit salariile pe luna trecută, domnul Marius, nu m-am uitat în cont să-mi verific salariile. Pentru că sunt angajată la mai multe persoane și nici nu mi-am verificat contul și am dat putere absolută soțului. Eu și înainte eu dădeam, dar așa, cred că fără să vreau, sau să fiu sinceră, nu că fără să vreau, o făceam conștient, îl manipulam așa spre binele nostru, adică a familiei, îl dirijam în direcția așa subtil care îmi convenea mie, pentru binele casei, că eu știu mai bine ce avem nevoie. Și pentru că, să fiu sinceră cu mine, domnul Marius,
Am văzut că bărbatul nu este atât de legat de materie precum femeia. Când am cunoscut pe soțul meu, nu avea mare lucru. O mașină și pe aia în țară, trimisese în țară, trăia simplu, se distra. Și eu trăiam pe vremea aia simplu, dar femeia, eu am fost cea care. Îl împunge de la spate, îl împinge. Da, eu sunt sinceră, eu l-am împins pe soțul de la spate. Într-un an ne cumpăram trei garsonere într-o vară, la anul două apartamente și voiam tot mai mult, tot. Investeam în fiecare an și deja am calculat ce bani pot să adun anul ăsta, ce investiții pot să fac. El până atunci nu a fost interesat de asta și mi-am dat seama că mai mult eu am fost cea care l-am împins pe materie. Bărbatul nu este la fel de lipit. Îți dai seama, femeia este e un fel de armă de distrugere în masă. Da! Da, dar pe altă parte, acum nu vreau să dacă îi crește orgoliu, distruge tot. Da! Familie, comunități, pământul. Eu eram cea care îl împingeam spre... Vedeam... Ochiul, eu eram, vedeam peste tot afacerea, cum îi merge șantierul, îi deschideam porții, îi dădeam de lucru soțului, îl ajutam în firmă foarte mult aici în Franța. Acum muncește singur, e foarte liniștit și culmea, domnul Marius, câștigă aceiași bani care îi câștigea când avea 10 oameni. Credeți cu asta? Da. Și sâmbătă nu mai muncește, merge la pescuit. Uite, m-a inspirat acum și mă gândesc că în momentul în care bărbatul limitează femeia, limitează bogăția, limitează bunăstarea, deci limitează materia. Deci pentru omenire este esențial ca bărbatul să limiteze femeia. Să știți că se enerva câteodată pe mine când îl întrebam de bani. Dacă l-au plătit clienții, dacă mă uitam în cont... pentru că pe partea asta de contabilitate eu mă ocupam de societatea lui și atrăgeam atenția că vezi că nu te-au plătit clienții, vezi că ai gătat șantierul. Se enerva, el era mai darnic ca mine, făcea cadouri la șantier, adică lăsa și o cameră, două, dacă făcea un apartament, făcea în plus. Noi avem, femeia, să știți, eu recunosc, eu aveam mai mult tragerea asta spre materie. El nu făcea, eu îl împingeam. Acum nu mai fac deloc, dar deloc, de vreo 2 ani, deloc. Și e fantastic pentru că este atât de liniștit și câștigă, v-am spus, aceiași bani care o făcea acum ani de zile, acum vreo 10 ani, dar o făcea cu mare efort. Și cu mult sacrificiu, era foarte nervos, era foarte agitat, foarte obosit. Acum o face cu lejeritate și cu... Vine acasă seara, dacă vă spun, că a venit și a făcut o ciorbă de varză și a făcut mâncare. Ține de la muncă și a făcut... Nici nu a trebuit să-i mai facă nici mâncare și... Chiar l-am întrebat, păi de ce nu mai așteptat că-ți făceam eu? Păi zice, uite, tu îmi faci pentru mâine la pescuit. La pescuit îmi pregătești pentru mâine să ieșea cu fratele lui, cu mai mulți băieți. Pregătește-mi, zice, pentru toată trupa mâncare. Deci fac cu mare plăcere, dar are timp acum mai mult. Mă ajută foarte mult. A dat cu aspiratorul la seara aici, fără să-l întreb. S-a apucat de curățenie. E foarte... energic, are mult mai multă energie și îmi dau seama cât e importantă energia noastră a femeilor, să fim noi cum trebuie să încărcăm pe ei. Da. Deci totul depinde de femeie. Da, domnul Marius, eu înțelegeam până la un moment dat chestia asta cu energia femeii. Dar nu mă gândeam că e atât de esențială până am auzit-o la noastră. O auzisem și la domnul Lazarev sau Anatol Basarab că femeia e cisterna, energia și combustibil și bărbatul e tractorul, motorul și că noi avem nevoie să-l încărcăm. Dar nu știam că e atât de mare energia femeii, când spuneați noastră, de 80%.
Iar acum când îmi dau seama de lucrul acesta... De ce nu este bărbat, este pe post de tractor. Da. Asta o înțeleg. Da, să știți că așa este și chiar o simțeam la un moment dat. Eu, în momentul când îmi binecuvântam soțul, eram în iubire și eram eu bine cu mine, pentru că asta înseamnă iubire, să fii tu bine cu tine, să fii tu în calm, în armonie. Cu sufletul. Da, cu sufletul, că mulți nu înțeleg ce înseamnă să fii în iubire. Tu să fii bine cu tine, să fii tu calmă, să fii blândă, să fii... Și atunci îi transmiți lui energia. Aia înseamnă combustibilul care îl dai lui. Iar în momentul când pleca dimineața la lucru, îl mângâiam pe cap și binecuvântam sau îi trimiteam un mesaj așa din tot sufletul meu. Îl simțeam și pe el că zboară. Îl încărcam, era, da, cum spune acolo, cisternă. El era tractorul, putea să intre în brastă cu toată puterea. Fără, dar în momentul dar cine conduce tractorul? Bărbatul, întotdeauna. Ar trebui bărbatul să-și conducă tractorul, dar conduce femeia. Nu, domnul Marius, nu mai conduc, că îi pun frână de motor. Tu ești un conducător special. De îi puneam frână de motor. Și da. Simțeam asta când îl atacam, simțeam că nu mergea nimic la lucru. Îl lăsau băieții, se certa și cu băieții pe șantier, toate mergeau prost. Dacă îl binecuvântai și sunt în liniște aia, eu sunt în liniște atunci, adică sunt în suflet, soțul și băiatul zboară. Că asta înseamnă iubire, nu? Să se simtă susținut. Da, să-i dai pace. Să nu întreb nimic. Ne aducem bani atâția. Dai libertate să facă ce crede de cuvință. Și credeți-mă că le face foarte bine. Întotdeauna le rezolvă. Le Încă rezolvă foarte bine. E Dumnezeu bine. În spatele lui și e imposibil să nu facă bine. Dacă însă face... Fii atent, dacă însă face ce zice femeia, atunci o pățește. el n-are voie să facă ce zice femeia. Păi săracul de el, dragul de el, de-aia o pățea, că eu stăteam cu gura pe el, vezi că nu ți-a dat clientul respectiv banii, vezi că nu știu ce, nu ai făcut, vezi că stăteam cu gura pe el, îl controlam, stăteam cu ochiul de sacră, de scorpie pe el și nu-i mergea nimic bine, se ceta cu băieții, se... În momentul când i-am dat pace, vedeți, credeți că de 2 ani de zile se ocupă de afacerile lui. Nu mai întreb nimic, nici nu știu ce client are, ce are. El îmi spune, îmi povestește. Dar nu mai întreb, ți-a dat banii, nu ți-a dat. Toți îl dau, toți îl plătesc, totul e regulă, le face perfect. Dar eu credeam în mintea mea de năroadă că nu e capabil. Trebuie să-l controleze de la spate, să-l dirijez, să-l împing, să-i aduc aminte. Și toate mergeau prost. În momentul de seama, câtă ură au femeile, majoritatea femeilor, peste 90%, au o ură pe bărbați incredibilă. Și, de fapt, au o ură pe Dumnezeu și pe viață. Și pe viață. Deci, ura respectivă este, de fapt, dorința de a ucide. Domnul Marius, credeți că eu știam că este ură contra față de Dumnezeu? Păi dacă aș fi dat soțul masca jos, înghețam. N-aș fi îndrăznit să... Dar nu știm, domnul Marius, nu este ură. Este... lipsă de înțelegere. Dar dumneavoastră sunteți aici să le luminați. O putem numi ură dacă dumneavoastră vreți așa, dar e prea greu cuvântul să zic așa, dar... Uite, a pus... Neștiință. A pus Ina... Mocanu? Da, a pus o postare în care a luat un text spus de mine. Bărbatul nu are voie niciodată să facă ceea ce zice femeia. Mamă, 30 de comentarii au fost. Foarte frumos. Să nu facă. Deci să nu facă niciodată bărbatul. S-au revoltat, s-au supărat. S-au supărat femeile? Da, deci majoritatea femeilor nu iubesc bărbatul, deci nu-l iubesc pe Dumnezeu. Și asta vine și de la biserică, pentru că biserica a cultivat o chestie exterioară, ca ea să rămână ca instituție. Deci omul se duce la biserică, respectă doar instituția, dar nu îl simte pe Dumnezeu. În mod normal ar trebui să predice preoții de dimineața până seara smerenia și dăruirea și înfrânarea, dar nu fac asta.
Deci omul rămâne fără instrumente. El în viața de zi cu zi nu știe ce să facă, ci folosește programele de bază care sunt de luptă și apărare. Și gândește în. Deci nu îi afectează. Biserica nu îi afectează în niciun mod modul de a privi viața, lăcomia de viață. Nu îi restrânge lăcomia în niciun mod. Și asta este foarte grav, pentru că omul nu s-a schimbat de 2000 de ani. Faptul că se construiesc în continuare arme nucleare, se investește în armament și în bogăția aceasta fără rost, dovedește faptul că biserica nu a reușit să atingă niciun pic măcar sufletul omului. Nu merge la suflet, nu se referă la suflet. Așa este. Ar trebui cumva preoții să tot timpul să discute, să explice oamenilor așa cum explicăm noi aici. Se educe special femeia, domnul Și Marius. se educe femeia, da. Pentru că cred Vom că fi așa salvați. Dacă biserica. rezolvă problema cu Da. femeia, sunteți salvați. Dar așa este, domnul Marius. Credeți-mă, ieri Ca specie. am ascultat binarul cu Miriam. Marie, cu Miriam, Marian și doamna Liliana și dumneavoastră, bineînțeles. Credeți-mă, n-am mințit acolo când am scris că am plâns. M-am oprit la un moment dat, la jumătate și am scris pe canal. Atâta suferință poți să simți în sufletul oamenilor? Adică lipsă de neiubire a Da, adolescenților. te referi Eu n-am la avut nici hashtag-ul la ce a acela, Kill putut, the Man, da, nu? ce a putut să spună fata aia, dar, iar când o spun, o Ucideți spun bărbații, îți dai seama. cu o formă de critică, domnul Marius, m-a bufnit plânsul, am simțit atâta, simțeam nevoia să o strâng mai tare, să o înconjor în iubire, să-i spun, fata dragă, te iubesc. Dar să știi că iubirea a fost înlocuită de bunăstare. Aici e problema. Deci are bunăstare, nu are nevoie de iubire. Deci nu trebuie bunăstare. Lipsa de bunăstare crește iubirea. Deci Așa bunăstarea este este. un pericol foarte mare. Dacă nu cunoști niște principii. Asta vă spuneam de când am început. Cum mi-am aruncat cam toate și că de 6 ani de când am început postul mi s-au luat coși de ceapă așa din cap, încet, încet. Nu zic că mi s-au luat toate, dar se fac treptat. Iar aici să completez la ce a spus noastră despre biserică și despre șefii la lume. Am citit la domnul, Doamne, cam un lapsus, Valeriu Popa, da, Valeriu Popa, pe el îl studiam cu postul, am citit un lucru atât de frumos care mi-a rămas întipărit în minte. Noi nu ne putem numi oameni atâta timp cât pe pământ există încă justiție, armată, poliție, avocați, doctori. Nu putem să folosim cuvântul ăsta de om. Încă suntem la un grad. Jos pentru cuvântul ăsta om. Așa este. Care ar fi soluția? Dat-o dumneavoastră mai devreme. Restrângerea. Să ne lepădăm de atâtea câte nu ne trebuiesc. Și dăruirea, maximă dăruirea. Iar când vorbesc dăruire, mulți vorbeam cu o doamnă și îmi zicea, păi eu nu știu ce să dăruiesc. De fapt, asta vorbeam cu Olga. Chiar asta a fost discuția mea cu ea și am zis că Olga l-aștepta pe soțul ei la masă. Du-te și servește pe Dumnezeu, pune la masă. La muncă, la fel, în orice moment putem dărui. Nu înseamnă că trebuie să scoți tot din casă, să-ți dai toți banii și zici, păi dacă eu îmi scot, eu atâta am puțin de unde să dau. În fiecare gest este vorba despre dăruire, domnul Marius. În fiecare gest, în fiecare minut. Dumnezeu dăruiește continuu. Așa este. Păi soluții Sunt sunt. șanse, domnul Marius, Sunt sunt, domnul șanse. Marius, sunt. Iar noastră sunteți aici atât de blând și bun. Eu vă numesc Părinte Drag. De atunci de când v-am văzut în tabără, pentru mine sunteți Părintele meu drag.
Și șanse sunt foarte multe. Dumneavoastră le învățați atât de bine, le chinuiți atât de bine. Sunt șanse, eu cred că sunt șanse. Eu văd așa că femeile se trezesc tot mai mult. Și cum spunea și Meda, că ea pentru orașul ei, dacă poate să fie lumină din orașul ei, așa din umbră, e un lucru minunat. Să fim fiecare câte o luminiță din orașul nostru. Parisul vă dați seama ce mare e, câte milioane sunt aici, câtă treabă am. Deci câtă smerenie trebuie să aduc în mine, să mă duc tot în spate, să cât am de lucru cu mine. Eu n-am treabă cu ceilalți, domnul Marius. Cu mine am treabă. Pe mine să mă înfrânez, ego-ul meu să-l Deci noi nu înfrânez. avem treabă cu ceilalți. Niciodată. Păi atunci de ce luptă cu ei? Păi nu mă mai lupt. Tu nu te mai lupta, ceilalți de ce nu se luptă? Nu știu, domnul Marus. Au nevoie să se lupte, cum am luptat și eu cândva, să-și o primească Ca să peste suferă mai ceafă. tare, nu? Da, este importantă suferința. Trebuie să, nu știu, cel puțin pentru mine, domnul Marius, cum spunea și Cristina, poate sunt cei puțini care reușesc să se trezească fără suferință și e fantastic. Dacă reușesc să trezească după învățăturile dumneavoastră, e fantastic. Dar cel mai mulți cred că reușesc prin suferință. Și e necesară. E la pachet. Suferința egal deșteptare pentru mine. E necesară, adică pentru mine a fost necesară. Eu cred că te maturizează, te face să-ți pui la un moment dat niște întrebări. Dacă ar fi așa călduți și majoritatea suntem așa încălduți, eu cred că nu suferă nici prea mult, nici prea tare. Dacă suferă mâine, parcă își mai cumpără o rochie nouă și le trece, mâine iar se mai întâmplă ceva, dar mai iau o prăjitură și parcă mai uită, mai iau o cafea, mai uită și cred că ăștia sunt cei căldicei. Și dacă cei căldicei reușesc să se trezească cu învățăturile noastre, ar fi fantastic, dar nu prea cred. Pentru că le este încă bine. Eu cred că cei mai mulți care se vor trezi, se vor trezi din suferință. Deci, suferința e necesară, vine la pachet cu trezirea, nu știu, zic și eu. La urma urmei, ar trebui să avem un respect infinit și pentru ego-ul ăsta. Ne Că ne ajută? duce foarte mult. Păi n-am putea fără el, domnul Marius. Deci, Așa fără că... întuneric nu există lumină. Dar nu se poate, domnul Marius. Nu se poate eu. De aceea, mă scuzați dacă vreau să spun ceva. De greutățile vieții avem nevoie? Da, ei... Personal am avut nevoie. A fost, nu știu dacă să, da, cred în celelalte vieți, nu știu ce am făcut în alte vieți, nici nu contează. Dar viața asta a fost fantastică pentru mine. Viața asta Dumnezeu a fost foarte darnic cu mine. Mi-a dat atât de frumoasă experiență, domnul Marius, a fost atât de darnic cu mine și mă gândeam la dumneavoastră când ați spus, când ați venit din lumea cealaltă, dă-mi, Doamne, suferința asta aș cerut. Probabil Grotesc, asta am grotesc, cerut. grotesc cât de Sau mai se poate. greutăți. Da, greutăți. Mie mi l-a dat Dumnezeu și a fost fantastic. Eu astăzi nu pot să mai privesc la un om, la un copil, fără să simt nevoia să-l îmbrățișez, să-l strâng în brațe, chiar dacă nu o fac poate fizic. Nu pot să rămân indiferentă la oameni, la trăirile lor, la... Intri așa într-o compasiune. Adică simți nevoia... Mă simt astăzi ca o mamă care simte nevoia să-i îmbrățișeze pe toți. Să le alivieze durerea la toți.
și să am o înțelegere pentru fiecare și să le spun că nimic nu e greșit, nimic din ce fac nu este greșit, nimic din ce au făcut nu este greșit și astăzi se află acolo exact unde trebuie să fie. Fiecare avem timpul nostru, fiecare avem rolul nostru aici. Și se întâmplă exact ce trebuie să li se întâmple. Întotdeauna, dar e minunat. Întotdeauna e minunat, domnule. Păi atunci de ce să ne mulțumiți? Pentru că nu știu. Că li se face mare bine. Nu știe că Dumnezeu, Tătuca, se ocupă cu atâta bunătate de ei. Pentru că asta face Dumnezeu. Se ocupă cu atâta în neinfinită iubire. Păi eu cred dat seama. Că dacă omul alege ego, calea egotică, știe de ce să fugă. Pentru că dacă nu ar fi ego, ar fi iubire. Deci el trebuie să fie tot timpul un ego, să dorească tot timpul un mai mare bine pentru sine și să intre în conflict cu ceilalți ca să nu devină iubire. Deci oamenii fac lucrul ăsta în mod conștient. Sunt de acord cu ce spuneți, domnul Marius, dar pe altă parte, cred că eu mă uit în jurul meu, văd exemplele din jurul meu. Am două prietene, două familii care au ajuns la un nivel de... erau foarte bine cu soții lor în tinerețe și au ajuns la un nivel de viață, să zic așa, materială, foarte confortabilă și s-au distrus. Acum eu mă uit așa, dacă înțeleg sistemul și dacă știe să revină în suflet. Pentru că în tinerețe era un suflet și au căutat parte, sau cel puțin o parte, atât cât puteau să fie un suflet, adică în puțin, și în momentul când s-au dus prea mult, s-au distrus. Și cred că e important să cunoaștem ambele părți. Noi venim aici ca suflet, dar dacă rămânem doar în suflet, creștem, adică dacă nu simțim suferința asta, dacă nu ne chinuim, putem să experimentăm sau să înțelegem iubirea asta? Nu tocmai ego-ul e cel mai bun mod de a crește? Da? Eu cred că ego-ul e cel mai bun prieten la un moment dat. Adică ne dă atât de tare peste, ne chinuie și ne poartă, încât suntem obligați la un moment dat să ne mai punem întrebări, să ne abandonăm. Cred că este necesar, adică probabil că de aceea suntem trimiși aici pe lume cu ego. La cât îl avem, la sută. Păcatul nostru este, cum zicea și Cristina, că nu accedăm la iubire. Păi în momentul în care alegem ego-ul, ca la egotică, noi ne opunem Dumnezeu, nu-L vrem. Deci nu vrem să iubim. Adică nu vrem să ne fie bine. Vrem o durere și mai mare. De ce vrem mereu durere? Eu nu înțeleg. Durerea, că pare absurd să cineva să se ducă. Era înainte pe timpul celălalt un film Mondocane. Și erau unii care dădeau cu capul într-o ușă de metal. Bineînțeles, să stau salvările la coadă, cu geas, sânge și mai departe, dar nu înțeleg de ce dădeau cu capul în ușa de metal. E cam așa fac oamenii cu ego. Sau de ce se duc spre mai mult bine pentru sine, ca să sufere mai tare? Dumneavoastră aveți impresia că în momentul când m-am dus pe bine, am crezut că m-am dus pe suferință? Am simțit-o atunci când mi-am realizat toate poftele materiale. Dar n-am știut. Dar eu ai nefericită. Nu simțeai că ești nefericită? Nefericită. Păi nu simțeai că ești nefericită? Dacă erai nefericită, de ce căutai nefericirea? Spre final chiar am simțit că mor și atunci mi-am pus întrebarea.
Și mi-am răspuns singură și am făcut un post de 7 zile să-mi pun întrebarea asta și am făcut-o de 2 ori. Ca să-mi pun întrebarea, ai tu nevoie de restaurantul ăsta? Și mi-a venit răspunsul, nu, nu ai nevoie. Și am mai făcut încă o dată un post de 1 săptămână, doar cu apă, și iar mi-am pus întrebarea asta, pentru că nu vrea să crea ce aud, pe cum am muncit atâția ani și nu ai nevoie de el? Și aceeași răspuns am primit, nu, nu ai nevoie. Simțeam suferința, dar nu înțelegeam. În momentul când am abandonat și, cu totul, dar te duce sufletul și Dumnezeu are grijă, domnul Marius, să ne ducă în situațiile cele mai de jos. Eu v-am spus că eram în situația în care simțeam că plec. Știam că mă duc. Dacă nu mă opresc, dacă nu mă abandona, mă duc. Sufletul îmi spunea, n-ai înțeles nimic, trebuie să plec. Și cred că toți, la un moment dat, că mie în viața asta o să fie următoarele. Dar cred că toți o să fim duși, la un moment dat, în situațiile extreme. Bine ar fi să ne ajungem acolo. Ne apropiem de sfârșit? Dacă da, putem încerca o concluzie de final. Concluzia de final este că am să o reau de la noastră. Suntem condamnați la iubire. Nu scapă nimeni. Așa că să fim răbdători. Eu am învățat răbdarea, domnul Marius. Am foarte multă răbdare. Știu că nu scapă nimeni. Păi iubire înseamnă împuținare. Ne împuținăm. Ne obligă, nu? Ne îngenunchează. Da, ne obligă. Ne îngenunchează, pe nu asta ni le ia pe și firea lumea. Ni le ia pe toate. Bine fac, bine fac. Să ni le ia. Dacă nu le dăm de bunăvoie, să ni le ia. Corect. Bun. Mulțumesc frumos. Eu vă a fost foarte interesant. Mi-a făcut plăcere să sâmbătă vorbesc frumoasă în continuare. Asemenea. Mulțumim pentru învățăturile tale excepționale, pentru viața ta. Exemplul vieții tale așa de pilduitor. Învățăm mereu de fiecare dată lucruri așa de importante din tot ceea ce povestești tu și te așteptăm în continuare și cu alte povești pe care încă nu le-ai spus. Eu vă mulțumesc, domnul Marius, pentru tot ce ne împărtășiți. Să știți că sunteți un înger pe pământ. Nici nu vă dați seama de importanța învățăturilor și a tot ceea ce ne dăruiți. Sunteți o lumină pentru noi toți, domnul Marius, și vă mulțumim. Și noi mulțumim. Zi frumoasă în continuare. Asemenea, mulțumesc. Doamne ajută. Vă îmbrățișez pe toți. La revedere.